Am să vă dau niște explicații, dar vreau să încep prin a vă spune că îmi este foarte, foarte, foarte dor de mașina mea, de BMW 60. Adică cei care sunteți de ceva timp deja abonați la canalul meu, mai exact vreo 6 luni, ați văzut că acum 6 luni am pus 4 vloguri cu un BMW 60, respectiv fosta mea mașină. De ce zic fosta? Veți afla imediat. Avem primul vlog în care mi-am cumpărat mașina, apoi prezentarea, reacției youtuberilor și ce îmi place la mașina mea. Vreau să zic că asta a fost mașina pe care am avut-o eu, a fost preferata mea. E vorba de un BMW 60 full, frate. Încălzire, răcire, masaj în scaune, 400 de cai avea stage 1. Era ceva incredibil, era un BMW foarte frumos. Și hai să vă spun și ce s-a întâmplat cu el, pentru că de fiecare dată când postez câte un clip am foarte multe comentarii cu Robi, ce s-a întâmplat cu E60-ul, mai e E60-ul, unde e E60-ul. Ei bine, oameni buni, E60-ul încă se află în familie, din fericire. Dar după ce am postat clipul ăsta cu ce îmi place la noua mea mașină, am primit un telefon și m-a întrebat: vărul meu, salut frate, ai dat lovitura cu mașina asta, spune-mi ce bani vrei pe ea. Și am zis: băi, eu nu vreau să o dau, adică îmi place, vreau să fac content pe YouTube cu ea și așa mai departe. Și el a zis: uite, am o ofertă pentru tine pe care n-ai cum să o refuzi. Mi-a oferit o sumă mai mare de bani decât am plătit-o pe mașină și eram prea idiot să nu accept trade-ul ăsta. Deși mie îmi place foarte mult mașina și eu nu consider că mașina pentru oameni e doar un fier, adică nu, cel puțin pentru mine, frate, o mașină nu e doar un fier. E ceva ce mie mi-aduce fericire, pentru că nu știu, pe mine mă face fericit. Și am zis: hai să iau banii ăia, să-mi iau altă mașină, respectiv mașina pe care o am acum, E36-ul ăsta supărat, care a trecut prin multe vere prin mâna mea. Dar mă rog, de E36 tot avem timp să vorbim, plus că l-am aici în fața casei. Urmează în sfârșit să facem pasul cel mare cu volantul. Și asta s-a întâmplat cu mașina. Eu mai am un vlog pe care vreau să-l postez cu mașina, cu E60-ul. Doamne, cât de frumoasă e, ce dorm ideea. Dar trebuie să mai fac o singură modificare la BMW 36 ca să pot să mă apuc să montez clipul ăla și să vi-l postez și vouă. Iar în clipul de astăzi o să vă dau niște sneak peek-uri din acel clip. Ia uite cât de fericit stăteam eu aici cu zbârânge clasul lui și mergeam să mă uit după mașini. Nu vine să cred, eram tot în zâmbet, eram fericit pentru că în sfârșit îmi cumpăram mașina. A venit momentul să-mi cumpăr în sfârșit și eu prima mea mașină. Exact. Am avut o perioadă de timp în care după ce am luat permisul am condus mașina lui tata, un Passat B5, care încă e în familie. Tata a zis că nu renunță pentru nimic în lume la Passatul ăla. Și dacă mai vreți reacții pe canal, arătați-mi asta, pentru că dacă văd că vă place, eu o să mai postez. Cam atât de ușor funcționează. Și fiți atenți, am un deal pentru voi. Dacă reacția asta sau dacă vlogul ăsta sau dacă clipul ăsta, cum vreți voi să-l numiți, strânge 10.000 de like-uri, o să cumpărăm o mașină nouă. Și de data asta nu o să mai renunț la ea. Am în cap un proiect cu o mașină atât de tare. În ultimul timp am început să mă uit și după E92-uri. Eu o să vă las pe voi să decideți dacă vreți să mai cumpărăm o mașină nouă sau nu. 10.000 de like-uri la vlogul ăsta și cine nu abonat, abonați-vă. Plus că acum eu am un deal cu mine. Vreau să-mi întreg majoritatea prietenilor la subscriber. O să fie mai greu la Gami, la Zbâr, dar pe Mădălin și pe Paul știu că o să-i putem întrece în, nu știu, eu zic că la finalul anului viitor o să fim 500.000 de oameni pe canalul ăsta. Cam ăsta e dream-ul meu. Let's make it happen. Aș vrea să-mi iau să stau prin ele și ulterior o să mă uit pe site-uri să văd ce mașini găsesc. Da, am zis că o să merg și o să mă uit la târguri. Mă așteptam să găsesc foarte ușor în București ce aveam nevoie, dar era un pic out of budget. Și nu erau neapărat ce-mi doream. Eu voiam neapărat un BMW, frate. Voiam să văd și eu cum e tracțiunea spate și am zis: hai, frate, să nu-mi iau ultimul BMW, pentru că acum vreau să strâng bani pentru altceva. Păi, urmează foarte multe chestii tari pe canal. Hai să-mi iau o mașină decentă, relativ nouță, dar puternică. Voiam neapărat să fie puternică. E un bloc pe roți. Da, nu e așa frumos. Da, am fost un pic hater cu audio ăsta. Bă, dar nici în vlogul ăsta nu eram tuns. Bă, ce se întâmplă cu mine? Nici acum nu sunt tuns. Sunt Wolverine. Și 4 ori 4. Nu mai lasă încolo. Și 4 ori 4. Nu era vorba cu siguranță de bani, că am bani mulți rău de tot vorba. E 4 ori 4 mașina și mie nu-mi place să am control și să nu mor cu ea. E, uite, aici avem un BMW. Eram fericit și pe filmare. Uite cum uitam acolo în interior. Hai să vedem. Cam frumos, vrei să te mini, nu e negru. Bun, în vlogul ăsta, dacă nu l-ați văzut, e pe canalul meu, acolo puteți să intrați să vă uitați la tot. Aici începe aventura, cum am dus să iau cinciarul. Mergem după mașină, oameni buni. Bă, eram abia trezit, vrei, era, nu știu, cred că era 7 dimineața, eram treaz de la 6. Aolo, ce chinie, bă, să mergi să cumpere o mașină, că se închide notariatul, nu poți să faci actele, e chiu. Olo. Bun, e 8 dimineața, acum trebuie să ajung în Chiajna. Da, aici trebuie să ajung în Chiajna, pentru că am mers să cumpăr mașina cu nașul meu, că el se știa la mașini, știa să negocieze, o da asta gen. Din câte ați văzut din vlogurile cu BMW 36, respectiv pisicuța, eu nu știu, frate, să negociez, nu știu, bă, nu vine să-i zic omul ăla, uite, are și aia, are și aia, bă, sunt un om prea bun. La fel și cu jantele, l-am întrebat, ăla e ultimul preț? Da, n-am mai insistat, mi-a fost o frică să-l întreb, nu-l aș știu, că era așa, mă, nu știu. În sfârșit a venit momentul ăsta. În sfârșit a venit momentul, i-am făcut raportul car vertical, nu uitați codulețul robinet pentru 20% reducere pe car vertical. Recent am fost și la un eveniment de al lor în care au zis că vor să facă piața second hand de mașini mai transparentă și bă, chiar susțin mișcarea. Chiar mi se pare foarte tare ce fac cei de la car vertical. Gata, oameni buni, oficial suntem în mașina nouă. Avem aici actele. Vă dați seama? Da, m-am stat acolo, am făcut acte, cât era nașii mei acolo și făcea actele, am lăsat buletinul, am lăsat tot. Eu am zis: "Bă, vreau să mă duc puțin în mașină, pentru că mi-e destul de rușine să filmez când sunt oameni lângă mine, deși n-ar trebui să existe chestia asta în capul meu. Nu știu ce se întâmplă cu mine."
M-am dus în mașină și am filmat un pic. Ia uite, băi, interiorul ăsta cu tetierele astea de se făceau așa după gâtul tău. Doamne, ce m-a masat scaunul ăla pe mine pe spate și la fundul ăsta. Aoleu! Oameni buni, trebuie să ajungem în cartier să vă arăt și vouă mașina. Vă dau un mic spoiler. Oba, atât vedeți momentan, venind din cartier. Deci cam așa arată ea în exterior. Este pachetul M de fabrică. Bine, pachetul M de fabrică. Nu știu vere ce avea mașina asta pe ea. Eu atunci eram foarte dezinformat și v-am zis ce mi-a zis proprietarul. Am văzut că gen mulți mi-a zis acolo în comentarii că bă, sunt puse și așa. Eu atunci v-am zis ce mi-a zis proprietarul mie. Antele, acesta e spatele de care sunt. Doamne, spatele ăsta vere. 535D, două turbine, ce frumos. Auzi, doamne, evacuarea și tot. Au, cât de dor mie de mașina asta. Dar ce crezi că pisica n-o fac? Ba da, o fac. Sune așa și o fac să sune mai bine. Bine, nu știu dacă pot, dar e benzina, ar trebui cumva să reușesc. Îndrăgostit, mă cheamă Cătălin. Mă cheamă Cătălin. Suntem aici frumos, bam, bam. Patru evacuări, că ne place simetria. Era o mașină diesel, ok? Poate nu vă place neapărat cum se aude, dar mie îmi plăcea, ok? Se auzeau turbinele alea foarte frumos. Nu vreți să știți, fraților, cum trăgea 400 de cai? Doamne, când am văzut fișa Dino, am înnebunit. Ia mă, dacă intrăm acum pe Autovid, hai să ne uităm la niște prețuri pentru BMW 60. Eu am avut sedanul, uite, ăsta e 2.0 și 5.800 de euro. Eu aveam motor 3.0 pe ea. Uite, asta e relativ similară cu ce am avut eu. Oh, bă, nu, ăsta e 5.30. Hai, bă, n-ai cum să-mi zici mie că nu mai e. Uite, m-am găsit o mașină similară cu aia pe care am avut-o eu. 5.35D. M pachet, logic 7, masaj, ventilație. Astea le-am avut și eu. Și exact așa arăta și mașina mea, doar că nu era neagră, era gri. Și ăsta văd că a vândut-o cu 8000 de euro, preț negociabil. Eu am luat un pic mai mult de la vărămiu pe ea. V-am zis, normal, nu voiam să o vând și probabil de asta și adauzul de preț și așa. Masaj în scaune, încălzea așa. Da, cam astea erau și dotările mele. Nu știu, mie personal mi s-a părut o mașină fascinantă. Voi ați iubi mașina aia? Ținând cont de toate comentariile pe care mi le-a zis Robi, unde ți-e mașina, unde ți-e mașina, eu chiar cred că voi ați iubi mașina aia. Chiar dacă era aia diesel. Dieselul nu ne mai place, nu ne mai place cuplu. Mamă, bă, dar mi-ntră soarele ăsta rău de tot în ochi. Băi, eu după ce că am ochii mici vere, mai stau și mă filmez și cu soarele în spate să nu văd nimic, gen, eu așa stau, eu așa fac intro-urile la vlog, ești nebun? Salutare tuturor, bine v-am găsit la vlog. Uite, mă, cât de frumoasă era în spatele meu cu trapa aia de sticlă, doamne. Deci cam așa arată ea în exterior. Este pachetul MD. De bine că ai spălat, Robi, mașina era găinațul la direct, curgea pe roată. Spatele de care sunt efectiv îndrăgostit. Mă cheamă Cătălin. Glumesc. Amuzant sunt. Cel mai amuzant YouTuber pe care îl cunoașteți voi. În continuare, așa arată din lateral, praguri M, jante M, avem și niște etrieri puternici pe față cu niște discuri, cu toate relele, grilă dublă, bară față M, praguri M. Hai să punem o pauză mică pentru că astea sunt chestiile pe care le-ați văzut, dar eu m-am apucat să modific mașina aia cât am avut-o. Adică vlogul ăsta care e filmat aici, voi nu l-ați văzut niciodată, nu l-am postat, pentru că n-am avut suficient material și am zis, bă, decât să pun un vlog așa, mai bine nu-l pun. Operațiune cea în care scoatem oglinzile, omul meu a venit pregătit cu scula aia de acolo. Da, aici am schimbat capacele de la oglinzi. Și uite, frate, ce frumos de oglinda aia, bă, nu știu, mie îmi place rău de tot oglinda de M. Și mă gândesc foarte mult dacă să le pun pe asta de M și la pisică, pentru că pe mașina e așa pătrățoasă și oglinzile alea rotunde, nu știu, sunt un pic sceptic. Lăsați-mi în comentarii dacă vreți să pun oglinzile de M pe mașină. Și cum arată mașina? Ia uite, mă, frumos cu colțul ăla, mâncare, tata. Colțul ei. I-am pus și semnalizări dinamice. Urma să iau și jantă, urma să iau și lip, urma să iau și spoiler, urma să o colantez. Aveam foarte multe planuri cu mașina asta. Eu vedeam proiectul în cap, probabil știți ăștia care sunteți pasionați de mașini. E un tip Bogdan Abârâ, eu la el mă uitam foarte mult și de acolo m-am inspirat să-mi iau și E60 pentru că lui era foarte frumos. Parcă și Montre a avut la un moment dat un E60, iarăși a fost tare. Nu știu, bă, mașina asta e vechiuță un pic, dar pare nouță. E ceva foarte frumos mașina asta. Ce au scos ăștia de la BMW? Chiar mi se pare că schimbă mașina. Chiar schimbă mașina, cum era negru ăla lucios, era perfect. Nu știu dacă să vă dau spoilerul ăsta sau nu, dar hai că o să vi-l dau acum. Bă, cam așa arată mașina acum. Bine, ăsta e un vlog filmat acum mult timp, gen e în vară, ceva de genul, și așa arăta mașina în vară. Avea foarte multe piese de la motor schimbate. Are lipul ăsta, are pragurile astea. Astea, nu știu ce să zic, sunt un pic sceptic cu ele, dar nu mai e mașina la mine, ok? Nu sunt responsabil de ele, dacă nu vă plac, nu dați vina pe mine. Voli pe spate, bă, arată altfel. Știi cum vine direct un negru pe mașina asta cu niște nu știu, tot negre, habar n-am. Doamne, cât de frumoasă e, ce dor mine. Și fiți atenți că aici explic pe vlogul ăsta ce s-a întâmplat cu mașina. Și a văzut unul din verișorii mei proiectul pe care vreau să-l fac, l-am prezentat și a zis: "Băi, vere, dă-mi mie mașina asta, îți dau banii ăștia, tu ai dat atât, ai profitul ăsta." Și a fost o ofertă prea bună ca să o refuz. Așa că mașina acum nu mai e a mea, e a lui. Ați văzut că are și alte numere de matriculare, NFS. Drag, bă, vrei să-ți las tot pe ea? Da, frate, lasă-mi, cârligul ăla normal din față nu era în proiect. N-are nicio treabă. Da, el l-a vrut, i-a plăcut, Doamne ajută. Bun, și așa arată mașina de la spate. Doamne, cât de frumoasă e, nu vine să cred. Bă, de ce nu mai am mașina asta? Bă, mi-e atât de dur de ea. Doamne, doamne, doamne. Mă rog, aici încă mașina e gri, nu știu dacă rămâne gri sau să fie neagră. Doamne, dacă e frumoasă. Și hai să vă arăt, băi, cum pleacă, cum se aude, cum tot. Ok,
hei, el a plecat așa. Mă vedeți într-un câmp, vă gândiți probabil oare ce s-a întâmplat cu mine? Era vorba să fac o plecare și să se întoarcă, el încă se duce. M-a lăsat amanet, mere. M-a lăsat în câmpul de floare. Asta lui am stat gen 20 de minute după el să se întoarcă și l-am sunat gen, bă, te mai întorci? Bă, m-am luat cu vorba și a uitat de mine, gen, pe bune, chiar asta s-a întâmplat. Și am stat 20 de minute în lanul de floare a soarelui ca să-l aștept. Trapa, bam, un vibe așa de gen. Frumos, mă, trapă de sticlă. Pe pisică n-avem, avem trapă de tablă. N-am vere cum să nu mă atașez și să le privesc din punct de vedere de ăsta, gen, să nu-mi pese de ele, că-s doar niște fiare. Nu există, bă, sunt niște fiare care pe mine, pe mine personal, mă fac fericit. Și mai devreme exclusivitatea, ați văzut niște chestii pe care încă nu le-am pus pe YouTube, dar sper să mă mișc mult mai repede cu pisica. Pentru că după ce termin de colanta mașina, o să pot să pun și vlogul cu E60. Fiți atenți, băieți, mă lasă aici un pic, nu vă speriați. Că mă întorc la voi. Auziți fâsâitul ăla? Fâsâitul ăla de turbine. Bombă, frate, bombă. S-a auzit și ea bine? Și cred că a dat și puțin fum, dar unde-i fum e și putere, știți vorba aia. Vorba aia, unde-i fum e și putere. Băi, de când fac vloguri cu mașini, sunt foarte mulți oameni care mă recunosc, oameni care au mașini și sunt, băi, oamenii din comunitatea auto mi se par atât de tari. Adică pun story-uri pe Instagram că uite, mi s-a stricat pisica, uite, s-a întâmplat asta și ei toți îmi sar în ajutor. Mașina plecate, băga în scaun, doar că nu știam eu atunci să-i dau gen cum ar trebui să fac, de fapt, un launch control. Eu i-am dat gen din rulaj, mă rog. Ei drept, mașina asta consumă destul de mult, adică acum am consum 12.9. Ziceam atunci că mașina aia consumă destul de mult. Aveam motor de 3.0, aveam 400 de cai sub mine și cu pisica pe care o am acum cu motor de 1.6, 102 cai, am consum 11. Bă, ce-i asta? Dă-mi înapoi mașina aia de 3.0. Bro, ziceți, da mă, dar seria 560, mașină urâtă. Nu știu, eu am luat-o că mi s-a părut drăguță și am văzut niște proiecte mișto pe net. Și dacă reușesc să duc mașina la, nu știu, 80% din ce am văzut pe internet, o să iasă o mașină bombă rău de tot. Ieșa, mă, ieșa, doamne. Aoleu. Vouă e dor de mașina asta? Mie personal mi-e foarte dor. V-am zis la începutul vlogului, nu știu, mi se pare incredibil. Hai să vedem și reacția prietenilor mei la mașină. Cum e, îți place? Nu, asta mă. Cum e? Mama, șaptele lui Gami, domne, de cât timp nu l-am mai văzut. Mi-aduc aminte când m-am mutat în cartier și mi-a arătat Gami ce sistem de sonorizare are pe mașina. Am înnebunit. Îți place? Bă, vezi că arată bine, are bară M ceva, nu? Are pachetem de fabrică. Vezi că e bombă ceva. Pachetem de fabrică. Oh, wow. Băi, reacția lui Mădălin, mie nu vine să cred. Mădălin chiar a crezut că e un 520D. Când s-a urcat și a început să-i dea vrei, nu voia să mai coboare din mașină. Mădălin voia să-mi confiște mașina. Sincer, nu mi se pare că am bătrânit așa bine designul. Știi care a fost toată faza revoluționară când au apărut farurile alea? E cum au apărut acum trearul și pătrarul noi, cu grila, cu așa. Exact așa a fost și la mașina asta. Doar că au rămas mulți hateri. Păi da, tata, dar și care e diferența? Farurile astea au apărut doar pe mașina asta, că pe următoarea n-au mai fost. Da. De asta e lumea hater pe mașina asta, că faci o chestie care nu rămâne în timp, din moment ce și ei au schimbat-o. Ce de ăsta pe spate avem? Boloc, eu m-am plimbat cu ea aseară. Da, tu are știi. Masaj în scaun. Are scaune de șeptar. Noi 2000 diesel, 3000 biturbo. Da, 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 da. Nu, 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 e 535. Da. Ce mă? Da, e 535. E 535. Doamne, mere, ce reacții priceless, nu vine să cred, Mădălin. Ia mă, când a condus Mădălin mașina? Cum se aude? Ia mă, Mădăl, hai să-i vedem. Haide, măsa. E periculos. Vreau să-i fac stage, vreau să-i pun colant, vreau să... Nu știu dacă să-i pun perne. Mamă! Haide, măsa. Înțelegi, eu când am văzut am nebunit. 40 de mașini. Da, de bombă ești, împii la cap, vă pup. Cât de dormi de mașina asta, bă, aoleu, bă, m-am plâns prea mult timpul ăsta. Dar v-am zis, dacă facem 10.000 de like-uri la reacția asta, mie mi se pare puțin incredibil, dar voi trebuie să vă uniți forțele ca să se întâmple toată chestia asta. Mai cumpărăm o mașină. Money line, I'ma run it every time. Give me mine, going up, need